În Amsterdam parcările sunt foarte scumpe și de aceea vă recomand să parcați undeva unde acestea sunt gratuite, cum este această zonă. Ne aflăm pe Rijmerswaldstraat. O să las linkul la detalii. Și pentru a ajunge în centru faceți aproximativ 38 de minute, cu tramvaiul 17. Noi am fost cazați la acest hotel de 3 stele, de aceea am aflat de această parcare. Transportul în comun în Amsterdam costă pe zi 8,50 € pentru adulți, 4 € pentru copii cu vârste între 4 și 11 ani. Vă recomand să faceți aceste abonamente la hotel. Acolo puteți să plătiți cu orice card bancar. În tramvai sau în autobuz vă vor cere cardul olandez, cardul Maestro și este mult mai complicat. Prima noastră impresie este că este un oraș mult prea aglomerat. Da, e plin de turiști. Ne apropiem de casa Anei Frank. Și am ajuns să spare casa Anei. Deci chiar dacă vrei să arunci gunoi undeva, nu ai unde. Hello, Captain. I really can't believe that, like, whatever. The guy yesterday